Unde am vrut să mergem azi? Ce mi-a venit? Nu știu. Unde am vrut să mergem azi? Nu, Auca. Zi-mă, unde am vrut să mergem azi? Nu știu. La turn? Crezi că geamul deschis la mașină. Se mai întâmplă să mai lași și geamul deschis. Deci am vrut să mergem la turn în Dortmund. Și eu m-am uitat la program și era până la ora 8. Nu s-a luat după mine. Și se pare că era program doar până la 6 ore. Da. Și acum, pentru că tot m-am machiat și m-am aranjat, o să mergem într-un parc de prin Dortmund. Holzwickede, era noi aici. Holzwickede? Da, e mai sus. Ah, ok, în Holzwickede aici, la noi, în sat. Sat comuna. Sat comuna Un consumierist. Dependent de capitalism. Se cumperi chestii de care n-ai nevoie. Cât mai avem până ajungem? 3 km. 3 km. 7 minute. Hai unde-i? Cum și-a lăsat asta mașina așa? E faină zona asta, așa cu mulți pomi. Pe pădure, cred că mergem. A, și face aici la stânga și ajungem? Da, nu știu, stânga și pe... Trecem pe lângă lac. A, am crezut că pe aici. A, dar e închis. A, dar e un lac ceva, nu? E faină tare zona. Aici e loc de campare? Nu, cred că am mai trecut pe lângă ăsta, e de la după cai. A, de cai. Oare putem călări? Nu știu, uite, nu vezi că s-au venit animalele aici cu mici. Vrei să intrăm după aia? Când ne întoarcem. Oricum cred că îi vedem. A, faci dreapta. Eu am crezut că faci stânga, că așa părea de pe... De aici să la dreapta. Băi, sigur? Păi, eu știu, pe mine mă întrebi. Da. Păi, uite aici, îți arată pe hartă. Nu eu ți-am zis. Știu, mă, că A, tu ai întrebat GPS-ul dacă e sigură? da. Oare domn de... Nu se fac. Păi e. Dar uite că acolo e bariera pusă, eu nu cred că poți să treci. Eu cred că sunt nebun. Da, acolo se parchează aici și oricum suntem aici. Da. Da, că nu poți să... Ba da, uite. Și cât îți zice? 4 minute? Mergem pe jos dacă e. Da, să mergem să vedem parcul acesta, care nu știu exact pe unde este. Pui GPS-ul? Avem o mică dificultate cu stabilizatorul, dar până ne obișnuim noi cu el. Nu filmează mai bine? Păi e mai ușor, dar cred că filmează mai bine. Da? Nu bine. Vedem acum. Da, cu așa. Poate îl dai pe jos. N-are cum, mă? Da, e frumoasă pădurea, n-am ce zice. Deci nu cred că dacă m-ai adus aici degeaba mor. A, nu mă, nu mergem pe lângă gard, în față și pe acolo. Turn. A, sunt resturile. Resturile, auzi la. Și aici este lacul unde a vrut Dani să mă aducă. Nu, aici, mai în față.
E sigur? Da. Cum să te aduc aici, ăsta verde? Păi n-ai de unde să știi. Google nu-ți arată dacă e verde sau nu. Corect. Păi și ăsta de sus poate se vede albastru, nu verde. Așa că ești orb la culori. Orb la daltonist. Băi, Da, mă rog. Da, și sunt curioasă dacă... deci mă simt ca scufița roșie în pădure. Așa se iasă lup. Ce faci, bă? Ce-ai în da? Dă mâncarea bunicii încoa. Se vede văzduhul corect, da. Da. Uite panica. Păi și trebuie să sărim gardul sau cum? Ajunge la văzduh. Sper să nu. Că nu vreau să fac pe aici, pe acrobat. Da, uite, m-a adus Dani în Bali. La 2 km de Holzwickede. Da. Nu știam că există Bali Aici aici. e frumos, așa, pomi, să faci gen cabane pe el. Să faci baie. Stai că trebuie să se vadă Să vedem dacă are crocodil. culoarea. Ui, am plezit o broască. Da. Da, deci trebuie să sărim gardul. Nu, nu e pe lângă garmă cum să eu. Da, iubire normal, tot timpul ai dreptate. Iartă-mă că eu am greșit. Da, știu. Și? Știu că putem să venim prin altă parte cu mașina. Cred că puteam veni până aici cu mașina, a? Da, da, prin altă parte, nu știu, nu am să GPS. Apoi na, GPS-ul nostru bun. Ui, lac. Uite, iubirea, cum se vede? Ăla e lacul. Deci pe aici e lacul. Dreapta. Aia e stânga. A, în față vrei să zici. Uite, bă, iubire. Da, bă, iubire, ai dreptate. M-ai adus bine. E imens. Nu știu, sunt și rațe, ce sunt alea? Dar nu sunt așa multe ca în Köln. Dar sunt. Vezi, e o instruiță în mijloc. A, da. Stai că nu se vede. Da. Mam, dai la rață în cap. Vrei să mănânci rață? Bă, că e oribilă. Păi, bă, câți pești are, ești nebun? Dar nu e oribilă, sunt peștișori din aia mici. Dar uite cât sus. Poți să te pui gen pe piatră de aia să filmezi mai de aproape. Da, să cadă în cap. Te coboră pe Ține. aici. Ajută-mă. Aici, iubire. Pe unde? Uite. Deci eu pe piatra aia. Pe piatra aia? Da. N-ajung până acolo. Au, au, au. Și unde sunt peștiușorii? Că nu-i mai văd. Unde sunteți, băi? Ia, ce de peștișori! Ce stălele bădaia cu curul sus. Zici? De aici, dacă nu era pește. Și văzut ce pește. Păi da, e plin de pește aici, n-ai văzut? Câți peștișori sunt, apoi cred că sunt și mai mari. Vezi, insula aia în mijloc. E super mișto. Deci până la urmă, hai că am ajuns bine. Zici? A, E ca lacul din Mura. lacul Dumbrava. Mai puțin animale, agitația și mirosul de ce mai era acolo. Vezi, băltuța. E frumos lacul, tare. Și uite câte lebede, stai mă că sunt multe, mi s-a părut că nu sunt. E plin. În principiu a fost faină plimbarea. Am făcut și poze. Cineva e fericit? Ești fericit că ai făcut poze? Da. Da. Am făcut niște poze în pădure, că e mai multă pădure pe aici, dar na, nu este exact ce mă așteptam. N-am găsit ursul. N-ai distrus-o? N-am găsit ursul. A, vai să găsești ursul. Da, nu cred că este în zona. Nici scufița. Păi ne-ai zis că tu ești scufița. Da, dacă căutam scufița aia altă. Na, ok. Da. Și acum ne întoarcem acasă. Edităm pozele, le punem pe Instagram.